Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Țila este concentru pe muncă, familie, prietenii și câinii săi, nu este interesat de relații la momentul lui. Țila este o femeie care știe unde este și care sunt scopul și obiectivele lui, o femeie foarte deșteptă și matură. El știe ce voră, bine și rău, a fost cea mai proistorie a lui Halil Bilir Țila ca comun și prieten. Țila a livrat iubirii lui Halil Ibrahim. Flirtul lui Halil Ibrahim cu Nanuca este atât pentru bani, și pentru beneficie economică. Întreaga ființă a lui Halil Ibrahim merita o znurcula. Dacă Halil nu face jumătate de pasii, iar Oznur nu aprobă, atunci când se poate Halil să se îndrăgostească de Țila? Misiunea este imposibilă fără controlul lui Oznur, posibil mai mulți oameni vor să câștigă inima lui Țila. Dar chiar acum, viitorul lui Țila este sigur va fi un actor și model și în moment este interesat de o relație de imorgați. Dar nu sunt de acord ca Halil să nu fie umilit când este cu alte femei. Halil are o iubită cu Țila de 3 ani. Halil și Țila au trăit împreună timp de 2 sezoane, dragoste pură și frumoasă. Dragostea lui Halil de 2 ani cu Țila a arătat că a fost o dragoste adevărată, că timp de 2 ani au trăit într-o singură casă, au dormit într-un pat, au mâncat împreună la o masă, așa că dragostea lor a fost real. Așa că spun că atunci când doi oameni au o dragoste adevărată, nu ar trebui să se trădeze unul pe altul. Când Țila este acolo, nu sunt de acord să hoinăresc cu femei murdare, dar dacă Halil trăiește liber ca un Don Juan de Turcia, nu-i promite lui Țila o viață cu el. Halil nu are vârstă sau maturitate. De Țila și cunoaște viața mai bine. Dar Halil ar trebui, cred că viața liberă nu este lungă, dar femeile vor averea lui Halil. Pentru noi îl văzusem deja pe Halil în filmul În tinerețe, dar nu i-a plăcut deloc, dar cu integritatea și frumusețea lui Emanet și Țila, eleganța și eleganța lor ne-au făcut să ne îndrăgostim de ei și am judecat masculinitatea lui Halil mai mult decât înfățișarea lui. A vorbit și ceea ce a făcut a fost corect, de parcă ar fi vrut să o facă vinovată pe Țila și a spus că nu are valoare pentru telespectatori. Și l-am lăsat în pace, nu ne-a susținut după Sahar, iar când tu însuți ai vorbit despre relațiile lui cu diverse femei din cluburi de noapte precum Quebec, a dispărut din ochii tuturor. Acum că auzim lucruri noi zi de zi și vedem că el are libertatea de a face tot ce vrea, noua nu. Mie îmi place asta, dar nu m-a plesnesti, iar dacă Țila nu-i da drumul, spune-i drept și spunem că s-a terminat, nu te iubesc. Fata ar trebui să se înțeleagă datoria. Cred că merită să fie împreună și să formeze o familie frumoasă în viața reală. Pentru că atunci când Țila nu era atât de faimoasă, Halil a rămas cu ea. Știu că a făcut o greșeală cu ea, dar cine nu a greșit niciodată? Cred că dacă și-a cerut scuze față de ea și dacă chiar există dragoste între ei doi, atunci să fie împreună. Acest nou partener al ei la serviciu, de fapt, nu știe ce au trăit cei doi înainte și dacă sunt prieteni buni, atât. Nu știe decât să-l denigreze pe Halil. Are mult venin singe această femeie. Rusine de a aruncat cu noroi în munca unui actor. Dar nu v-a dat seama că a doi denigrati pe amindoi. Halil și Țila face tin mai ceva dictează inima. Dar dumneavoastră v-a spus personal slab. Ca Halil sta în cazinouri. Sta agatat de fustele femeilor puse opt necirca lui de dumneavoastră. Că nu o să mai aiba de munca ca joaca inemanet cu Nanuca, chiar nu vreti să intelegeti că un contract trebuie onorat. Nu mai denigrati un actor care a ridicat-o pe Țila mulți mai pregateste și alte artiste. Cred că e prea rusinos să intrati cu bocancii în cariera unui artist și să sufere Țila pete aceste comentarii? Mai întreb de ce aceste tabloide s-au axat numai pentru a denigra pe acești tineri actori talentați și frumoși și nu s-au axat să discute despre lucrurile bune pe care le fac, cum ar fi ajutorarea celor năpăstuiți de pe urma cutremurului?
pentru a pune capăt tuturor acestor bârfe și minciuni. Un incem și căsătorie care a fost cea mai bună dintre toate, au acoperit gura tuturor acestor minciuni care nu contează. Desigur, că amândoi sunt unul altuia și, dacă vrea Dumnezeu, se vor căsători și vor fi fericiți că restul vor să trimită pe toți acești oameni la o rundă lungă de biliard. Mult noroc pentru ei și cele mai bune urări să vă căsătoriți cât mai curând posibil. Restul este doar bătrânețe, multă dragoste pentru Sila, pentru Halil. Nimeni nu a aruncat-o la Sila, a demisionat și a avut motive. Și dacă ea și Halil sunt sau nu împreună, depinde de ei. Ceea ce simt unul pentru celălalt doar știu. Dar niciunul dintre ei nu și-a confirmat sau infirmat relația, dar există o mulțime de dovezi că au avut ceva. Sila a plecat pentru că se simțea rău printre atât de mulți oameni ciudați. Din păcate, când a plecat, publicul a tăcut. Dacă s-ar fi tratat cu ea, nu ar fi plecat. Prima a arătat că este o actriță bună. Dragi prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragi noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascalii.